Salutare, mai bune, sunt Andrei și astăzi jucăm Orion Sandbox. Păi, asta e a treia oară când încerc să-l filmez, pentru că n-am mai despre o memori în telefon, așa că n-am reușit să fac spațiu ca să fac acest videoclip și o să-l postez pe YouTube și o să-l postez pe YouTube. Deci, hai să începem acest episod și hai, o să începem. Așa e bine, oare? E bine. După cum vedeți... Gros. După cum vedeți... Am și eu... Despre lucruri... Am jucat și o camera. Asta este, practic, răspunsul. Am jucat și o camera și... Am jucat de la început. Acest episod nu se fac foarte lung. Wow, ce mă enervează când faci asta. Se fac foarte lung. Am apucat. Eu tot să setezez inventoriu. Ăsta face altceva. Nu se facă alte lucruri, știu. Mai să fac diverse lucruri, numai ce vreau eu nu faci. E cam greu să-l controlez când faci așa. Păi hai să... uite, am făcut pat, am spawn point. Am spawn point. Deci aici nu să mă spawnez, în speranță. Pentru că... Da, păi pentru că... eu mă întreabă doar cu, mai mult cu mina, nu doar cu Mirea, mai mult cu mina și trebuie să fac și asta. Că uite aici să fie spawn point. Dar trebuie 3 spații. Aici să fie patul meu. Păi, vedeți, nu sunt... Păi dacă tot am asta, să bag harne. Scuzați-mă, dar sunt cam răcit și eu și... Vă dați și voi seama cum e. Bine, nu-s răcit. Mă doare și... Nu prea mai tușesc și eu. N-am ce să fac. Mai răcit și eu. Mă simt bine și asta înțelegeți. Să vedeți ce am făcut și eu până acum. Survive the first night, prima noapte, bed and spawn point, pat și loc de spawn. Nu știu cum să zic bine. Păi, level up, nivelul următor, practic spus, smelting ore, asta se referi să găsesc și eu minereu. După iron equip, trebuie să fac armură, sabie și târnăcop. Primele două le-am făcut. Dar mai am și eu. Mai am astea. Uite, ăsta fiind de demonic sword. Dar trebuie să găsesc demonic sword, dar trebuie să fac și level up să folosesc. Pentru asta am nevoie de armură full de diamant. Deci, că am încercat eu. Și mai cu armura full de diamant. Bă, și să vreau să-mi menționez că acel monstru ai nevoie... Nu că ai nevoie. Nu merge să tragi cu săgeți în ele. Mie să nu mor. Că pierd XP când mor. Încă acum spawn point, dacă mor, mă dă acolo. Sau mă pot teleporta cu permanentele. Poți? Mama mea. Mă pune... Am și eu o carte de citit, dar... am citit și eu din ea. Mă descurc și eu destul de bine. Cu ea. Să văd, așa trebuie să mă caut la făcut. Deci,
Trebuie să iau și niște cărbune. Să prăjesc și eu. Ce mă enervează? Exact. E elefant. Știu, dar n-am ce să-i fac. Nu mai am kill. Se regenerează. Hai să continuăm găsesc acest lucru. Așa. Am găsit mai multe ori. Ce stune nu le iau degeaba? Nu degeaba. Cam fac eu cu bine și nu iau chesturi, oricum cred că mai sunt niște post prin ele. Pe acolo. Uite, acolo sunt mine din aia. Ăia sunt de partea mea, nu sunt de partea moștilor. Ei stau unii mine care sunt pe control, adică eu unul cu dinamită. Eu nu le simțit cu dinamită. Și după aceea dacă bat un fel de poianjen, am înțeles că îmi dă un fel de un fel de cimpoi să-i zic, cimpoi. Un fel de cimpoi care îi fac să vină după mine. Dacă tot ia pe aici, să ia să scot eu poțiunile astea. Poțiunea asta. Ia să scot eu poțiunea asta. Uite, dar de ce moare? Ce-a murit? Și zombii sunt atât de întântălăi că nici să nu știu. Nu știu. Eu se văd cu... zombie. Se bate ăștia acolo. Nu înțeleg cum n-am murit. Am 5 minute. Dar pot să scot și efectul dacă dau. Cred că sunt... Nu știu cum, dar știu că pot să fac. Rapid. Fug eu. Înțeleg și eu de ce. Păi ei au nevoie de ajutor, dar nu. Și acum ăștia o să vină tot după mine. Nu, cum ajungi ăștia în inteligență încă să cațe. Măcar goblinii ăia sunt de parte. Dar știu că un goblin este Stone Goblin. Este un Stone Goblin care este bun. Fire Goblin și cel mai rău. Bine, Fire Goblin e cel mai rău. Oh shit. Nu mă duc la aia. Nu mă duc acolo. Nu mă duc. Credeți-mă. Nu vreau să mă